ați venit în Bucovina. Astăzi facem cozonaci ca la noi la Bucovina. Aici am pregătit toate ingredientele pentru cozonac și avem făină, ulei, puțin oțet ne trebuie, zahăr, esențe, vanilie, unt, ouă de țară, drojdia, sare. Prima dată cernem făina în covățică. Aici avem covățica. Așa. 2 lingurițe de sare. Acum pun drojdia să o moi puțin cu lapte călduț. Înmoi drojdea cu puțin lapte și fac maiaua, plămădeala. Acum pun laptele, drojdea moiată cu lapte și fac aici puțin maia. Și pun și puțin zahăr. O acoperim cu un prosopel curat și lăsăm puțin aici să dospească. Acum separ albușurile de gălbenușuri. La 2 cozonași pun 4 ouă la 1 kg de făină, 250 de grame de zahăr, 100 de grame de unt, 50 de grame de ulei, mirodene. Eu nu pun albușul la frământat. Albușul se pune pentru umplutură, se folosește. Gălbenușurile le frecăm puțin, cu puțin de sare. Punem esența de vanilie. Punem untul la topit, la încălzit, cu ulei. A început să crească plămădeala. Turnăm gălbenușurile în plămădeală. Punem și zahărul. O lingură de oțet, când frăgezește cozonacul, da? O lingură de oțet la 1 kg de făină, la lapticul. Și încep să frământ. Treptat, încorporăm aici frumos. Jumătate de kilogram de lapte la kilogramul de făină. Acum, după ce am încorporat toată făina, așa, punem încetul cu încetul uleiul cu untul topit, câte puțin și tot frământăm. Acum frământăm numai prin ridicare în sus, așa, rupem coca. Nu se frământă apăsată în jos. Tot rupem până coca se întinde și face bășici. Când face coca bășici, atunci este gata.
se apasă ca să crească coca. Așa, nu se frământă ca la pâine. Uite, așa se lepește, uite, așa se întinde coca. Uite, așa coca se întinde, uite. Am terminat, acum pun așa puțină făină deasupra. Așa. Îi fac o, Doamne ajută, fac o cruce mare ca să crească. Pe la copăr și o pun pe sobă la căldură în casă. Între timp, până crește coca, noi pregătim umplutură. Pentru 4 cozonaci îmi trebuie aproape 1 kg de mers de nucă. Îl cu sucitorul. Eu nu-l dau pe mașina de coca, iese prea măruntă și nuca trebuie să simtă în cozoacă. Tăiem rahatul cu bulețe. La 4 cozonaci, 1 kg de rahat. Așa, am tăiat și rahatul. Batem albușul spumă cu zahărul. E gata, l-am bătut bine spuma. Cacaua. Punem nuca. Acum. Punem esență, zahăr vanilat. Gata, coca este crescută. Gata. Cozonacul facem împletit. Acum împărțim coca în 4 bucăți. Întindem foaia. Așa. Punem umplutura acum. Un rahat. Rulăm. I-am pus în tavă, acum mai ducem la căldură, așa, să crească, să dubleze volumul. După ce au crescut, îi ungem cu ou și cu zahăr deasupra. Mac fiecare cum dorește. Și băgăm la cuptor, la copt. Sunt gata! S-a mai răcit puțin și să vedem cum arată înăuntru. Să tăiem vreo 2 felii.